Salutare, prieteni! Începe azi o rubrică nouă alături de Asociația Gabriel, în care vom cunoaște poveștile de viață ale mai multor femei inspiraționale care au trecut deja de un diagnostic oncologic sau care încă se află în tratament. Azi stăm de vorbă cu Larisa, o tânără în vârstă de doar 24 de ani, care la 19 ani a fost diagnosticată cu limfom non-Hodgkin. Larisa, îți mulțumesc foarte mult că ai fost de acord să-ți împărtășești povestea cu noi și pentru început aș vrea să ne spui câte ceva despre tine. Bună, Mădă, îți mulțumesc și eu de invitație și de contextul creat aici. Câte ceva despre mine ar fi faptul că fac parte din Asociația Gabriel, iar în viața de zi cu zi mă ocup de social media management, în principal tot ce ține de zona asta de sănătate, de wellness. Larisa, la 19 ani să fii diagnosticat cu o asemenea boală, probabil nu este chiar ușor de digerat. Dar înainte să ne spui despre asta, aș vrea să ne spui care au fost simptomele care te-au trimis să cauți ajutor medical. Într-adevăr, cred că e greu să auzi vestea asta, că ai cancer la orice vârstă. La 19 ani e ultimul lucru la care te aștepți să-l primești. Da, mă gândesc. Deci aș vrea cumva să vin aici și să zic că am avut o atitudine proactivă și că am mers la controalele de rutină. Însă, sincer, nu știam atunci că trebuie să fac lucrurile astea. Cumva eram în primul an de facultate, lucram part-time, eram implicat în foarte multe activități studențești și făceam tot felul de lucruri și controalele astea de rutină cumva erau departe de a fi incluse în viața mea, să zic așa. Ceea ce m-a făcut să amân foarte mult momentul. Am înțeles. Tușeam, era o tuse seacă, era iarnă, am crezut că sigur a fost doar o răceală care nu mai trecea, însă au trecut câteva săptămâni și tusea mea devenea din ce în ce mai persistentă. Și așa am ajuns să merg la un set de analize și apoi la o radiografie, unde s-a văzut boala. Lari, cum ai reacționat tu și cei dragi când ai primit confirmarea diagnosticului de limfom non-Hodgkin? A fost un șoc. A fost un șoc pentru că nu am în familie cazuri și nu ne așteptam la una ca asta, mai ales la vârsta de 19 ani. Simptomele au apărut rapid, dar cumva nici nu știam despre multe dintre ele și multe dintre ele cumva au fost dezvăluite după ce am primit diagnosticul. De exemplu, simptomul meu principal care m-a făcut să merg la doctor a fost o tuse persistentă, dar după ce am primit diagnosticul de limfom, doctorul mi-a spus și faptul că aveam transpirații nocturne, faptul că aveam mâncărimi pe picioare, faptul că oboseam foarte tare, sunt semne despre care nu se discută și despre care lumea nu le știe și peste care poate să treacă foarte ușor cu vederea. Cumva cred că sunt și foarte ușor de confundat cu stări normale pe care oamenii le mai au în mod normal și cred că tocmai de aceea sunt foarte ușor de trecut cu vederea, dar cu siguranță medicii le au în vizor. Absolut, absolut. Cu toții suntem prinși în job, în facultate, în tot felul de activități și trecem ușor peste lucrul acesta. De asta controalele de rutină sunt extrem de importante. Aș vrea să împărtășești puțin cu noi prin ce tratamente ai trecut și impactul acestora atât fizic cât și emoțional, mental asupra ta. Subtipul meu de cancer, ca să fiu foarte specifică, a fost limfom non-Hodgkin cu celule B mari difuze. Iar pentru că a fost descoperit destul de târziu, era deja extins și era stadiul 3, ceea ce a făcut să răspundă destul de dificil la chimioterapie. Am urmat 11 ședințe de chimioterapie la Târgu Mureș, iar apoi am făcut un transplant de celule stem, care a fost un proces foarte complex, dar care m-a ajutat foarte, foarte mult, cred eu, cu siguranță, în vindecare, să zicem. Cu siguranță. Dar tocmai pentru că a fost descoperită destul de târziu boala, a fost necesară și de sesiuni de radioterapie pe care le-am avut aici în Cluj, la centrul Ametist. Poți să ne spui mai multe detalii despre experiența ta cu transplantul de celule stem? Da, transplantul de celule stem constă în prelevarea celulelor din măduvă. Acestea sunt puse așa deoparte, lucru care poate fi făcut nu doar la naștere, ci și pe parcursul tratamentului de chimioterapie, când stabilește medicul curant că este momentul potrivit pentru a face această recoltare, iar după ce sunt recoltate aceste celule, primești o doză foarte puternică de chimioterapie care cumva îți dă un reset la măduvă
iar apoi îți sunt reintroduse celulele în corp. Cu aceste celule noi și proaspete, măduva ta începe să producă celule cât mai sănătoase și acesta este procesul. Dacă bine înțeleg, te alegi cu un sistem imunitar nou. Da. Așa-i? Da, este un proces destul de complex, aș spune, însă are rezultate foarte, foarte bune în procesul de vindecare al pacientului. Te alegi cu un sistem imunitar nou pentru că după acea doză de chimioterapie ești așa un pic cu zero imunitate, cu foarte puțină imunitate, însă corpul tău, ca un bebeluș, cumva începe să producă din nou celule care să te protejeze împotriva virusurilor. Super. Înțeleg că ai și o tradiție legată de tratamentul ăsta pe care l-ai primit și aș vrea să o împărtășești cu noi pentru că mi se pare adorabilă și foarte frumoasă. Da, mi-am făcut o tradiție din asta în fiecare an, în 12 martie, care a fost ziua în care eu am făcut autotransplantul de celule stem, pentru că acest transplant a fost făcut cu propriile mele celule. În fiecare 12 martie de atunci îmi place să-mi iau așa o felie de tort și un moment în care stau doar eu cu mine și mă bucur. Și mă bucur de viață, efectiv mă bucur de viață, în toate formele ei. Și îmi place, cumva a rămas așa o mică tradiție, e ca un second birthday, ca încă o zi de naștere de care îmi place să mă bucur. Mi se pare o tradiție extraordinară și un fel foarte frumos de a celebra viața, așa cum ai spus și tu. Aș vrea să împărtășești cu noi cum ți-a schimbat această experiență, viziunea asupra vieții. Cum ai făcut față impactului emoțional al tratamentului asupra ta? Am fost foarte norocoasă să am în jurul meu persoane care m-au susținut foarte mult în acest proces. Chiar dacă diagnosticul a fost neașteptat și primele momente au fost greu de gestionat, ușor, prin terapie, prin sprijinul familiei și al prietenilor, am reușit să văd că diagnosticul ăsta nu e o sentință. Adică prima mea reacție la 19 ani a fost gata, that's it, atâta. Dar apoi am văzut că nu trebuie să stea lucrurile chiar așa și am avut noroc să cunosc foarte multe asociații de pacienți care mi-au fost alături. Mă bucur tare mult să aud că ai avut un sistem de suport foarte bine împământenit în jurul tău și cu siguranță ți-au adus vindecarea mai repede. Care e cea mai mare lecție pe care ai dobândit-o după această experiență și vezi experiența asta ca fiind, n-aș spune în întregime pozitivă, dar că are și aspecte pozitive? Pentru mine, lecția cea mai importantă a fost că în tot răul este și un bine. Oricât de dificil a fost și oricât de greutăți am întâmpinat pe parcurs, în fiecare din acele momente a existat și o parte bună. Și, ca să zic așa doar câteva, în cazul meu mi se pare că am ajuns să cunosc oameni pe care în alte contexte probabil că nu i-aș fi cunoscut. Fac parte din diverse asociații de pacienți unde pur și simplu conexiunea e incredibilă și chiar simți că sunt oameni care te înțeleg la un alt nivel. Și cred că mi-a dus așa o perspectivă mai largă asupra vieții. Cred că a venit cu maturitate emoțională și spirituală și sunt recunoscătoare. Chiar sunt aspecte pentru care sunt recunoscătoare și la care nu cred că aș fi ajuns dacă nu era acest diagnostic. Mă bucur enorm că vezi lucrurile așa. Cum ți-a influențat această experiență planurile pentru viitor? Eram în primul an de facultate și studiam sănătatea publică. Deci cumva dorința de a studia sănătatea și tot ce ține de a ajuta oamenii era acolo. Dar pentru mine, fiind diagnosticată chiar atunci, a întărit, să zic așa, misiunea pe care credeam că o am și pe care simt și acum că o am. Simt că după astfel de diagnostic înțeleg altfel nevoile pacientului, pentru că înainte studiam despre sistemele de sănătate, dar acum chiar simt pe propria piele cum e să fii în sistem. Exact. Cum e să fii în sistem. Există ceva legat de experiența ta pe care simți că lumea poate nu-l înțelege sau despre care crezi că nu se vorbește suficient? Da, comunitatea tinerilor diagnosticați cu cancer este adesea uitată, îndrăznesc să spun. Și spun asta pentru că nu suntem pregătiți noi, în sistemul medical, să avem grijă de acești tineri dintr-un punct de vedere multidisciplinar. Și nu numai. De exemplu, eu fiind diagnosticată la 19 ani, simt că am căzut în categoria asta de vârstă în care eram prea mare ca să fiu tratată în pediatrie, dar cumva nici pe secțiile de adulți nu simțeam că
mă integrez. Nu simțeam că e locul meu acolo, pentru că toți ceilalți pacienți erau cu 40-50 de ani mai în vârstă decât mine. Și asta e un lucru deficitar în sistemul de sănătate, pentru că nu știm să abordăm nevoile specifice ale acestui grup de tineri. Și cum crezi că am putea să facem asta? Sau cum vezi tu că s-ar putea întâmpla lucrurile să fie mai bine? În primul rând să îi ascultăm. Ca medici, deseori se trece cu vederea peste simptomele unui pacient dacă este tânăr. Spun asta și din poveștile pe care le-am mai auzit de la alți tineri care s-au confruntat cu această boală, pentru că, cumva, nu vreau să zic că nu suntem luați în serios, dar e mai ușor să nu te duci direct la acest diagnostic. Apoi, în timpul tratamentului, să avem o abordare mai multidisciplinară. Deseori a fost nevoie să mă plimb eu cu diverse hârtii de la un specialist la altul, lucru care ar trebui integrat în sistem, pentru că este foarte dificil pentru un pacient să mai țină socoteala treburilor astea administrative, pe lângă toată experiența prin care trece. Da, Trebuie să se îngrijoreze și de toate documentele și de toate cele. Îmi spuneai adineauri că tu ai studiat sistemul medical, dacă bine spun. Da, sănătatea publică. Sănătatea publică. Și îmi spuneai că ai și această dorință de ajutor și acum când îmi spui despre ce am putea să facem ca să ajutăm grupul acesta de vârstă care, din păcate, este targetat în multe diagnostice oncologice. Și știu că tu mai ai o experiență în care ai ajutat și aș vrea să o împărtășești cu noi. Da, cred că cel mai important este să vorbim despre asta, să vorbim despre părțile astea mai ascunse, mai trecute cu vederea ale sistemului medical sau ale categoriilor de vârstă, care nu sunt neapărat în prim plan, să zic. Eu am încercat să fac asta prin diverse paneluri de advocacy în Parlamentul European, să discut cu cât mai mulți oameni care au influență în zona asta, dar cred că fiecare în dreptul nostru putem face asta, discutând cu apropiații noștri despre prevenție, despre cât de importantă este prevenția. Sunt diverse acțiuni pe care le putem întreprinde în dreptul nostru ca să vedem o schimbare apoi la nivel mai mare. Îmi place foarte mult ce aud de la tine și încă ești o tânără, foarte tânără. La 24 de ani ai maturitate extraordinar de bine dezvoltată și mă bucur că ești alături de noi în asociație. Aș vrea să încheiem cu o întrebare și anume, dacă ai putea să îi spui ceva Larisei de 19 ani, ce ar fi acel lucru? Aș spune asta și Larisei de 19 ani, dar și oricărui om care se confruntă cu un diagnostic de cancer. Și anume, i-aș spune amor fati, care vine de la Nietzsche și înseamnă să îți iubești destinul. Adică să nu speri să fie diferit, să nu speri să fie oricum altcumva decât cum este, pentru că tot ce se întâmplă este pentru binele nostru. Deși nu pare în moment, ajungi la concluzia asta, că totul se întâmplă cu un scop și nu ai fi cine ești tu astăzi dacă nu ai fi trecut prin experiențele astea pe care uneori vrem să le uităm, dar cred că nu e în beneficul nostru să facem neapărat asta. E ok să mai suprimăm la un moment dat, dar apoi, când te simți tu pregătit, să revii asupra lor și să te iubești și pentru ele și cu ele. Lari, ai spus extraordinar de frumos și este un mesaj cu care mă bucur că putem să încheiem această discuție. M-a luat cu goosebumps, cu piele de găină, cum spune Andra. Ești un exemplu pentru noi și îți mulțumim tare. Mulțumesc, mă bucur să fiu alături de voi. Vă mulțumesc tare că ne-ați fost aproape și sper că, la fel ca și mine, ați văzut în Larisa viață și speranță.